În curând, începe o nouă ediție a interviurilor Mediaș News cu Mircea Hodărnău. Salutare și bine am regăsit din nou la interviurile Mediaș News. Vă anunțam zilele trecute despre Festinul, cel de-al patrulea roman care a fost scris de către profesorul Nicolae Suciu din Dumbrăveni și astăzi îl avem invitat la interviurile Mediaș News din nou pe domnia sa. Bună ziua și bine v-am regăsit la interviurile Mediaș News. Bună să vă fie inima. Așa. Data trecută vorbeam cu cei care au câștigat premiile la Festivalul de Poezie dedicat zilei de 8 martie, dacă mai țin eu bine minte, nu? Da. Așa. Între timp ați mai scris, mai scrieți, cum se derulează viața, să spunem acum, pensionarului Nicolae Suciu? Pentru că odată în momentul în care intrăm așa într-o perioadă de inactivitate, poate corpul nostru reacționează altfel și noi suntem capabili sau uneori incapabili să gestionăm chestia asta. Cum sunteți? Suntem pe cel mai bun făgaș, în sensul că la mine, în viața mea, nu s-a schimbat nimic, chiar dacă am intrat în pensie. De ce? Pentru că eu tot timpul am scris și indiferent dacă eram ocupat cu orele, cu corectarea tezelor, testelor și așa mai departe, chiar nu numai în timpul liber, ci oricând, la orice oră, pe autobuz, pe tren, eu tot timpul eram cu bibilica, să zicem în ghilimele aceasta, a scrisului, pentru că într-un fel mă reprezenta, era ca un fel de deconectare de la lumea aceasta nebună care forfotește în jurul nostru. Dar când ați început să scrieți? Care au fost începuturile? Începuturile au fost în liceu și culmea că în liceu am scris teatru. Deci eu prima dată m-am îndrăgostit de teatru și mai apoi de alte genuri. Bun, ok. Și cum a venit teatrul ăsta în viața dumneavoastră? Încă de mic îmi plăcea să mă joc aici cu prietenii în șoprul nostru, vechiul șopru, și ceea ce mă fascina era cortina. Tot timpul m-a fascinat problema aceasta a cortinei. Adică ce se întâmplă în spatele ei. Da, ce se întâmplă în spatele cortinei. Și acum, de fapt, viața este cea văzută în fața cortinei sau când se ridică cortina, ce vedem, dar cei în spatele în spatele scenei. Și tot timpul mă tot gândeam la cei care apăreau pe scenă, că noi de fapt îi vedem într-un fel, noi facem legătura cu ei și îi cunoaștem într-un fel, de fapt ei sunt actorii care joacă personajele respective, dar ce se întâmplă în spate? Și am avut ocazia să fiu directorul Casei de Cultură și să primesc somități, actori mari, teatre, operete, opere și așa mai departe, trupe de operetă, și să văd ce se întâmplă în spate, ce emoții, ce trac, ce probleme se derulează în spate și marchează pe acești oameni, pe acești actori care, din păcate, nu prea au un venit grozav nici astăzi. Bun, și când ați pus în pagină primele replici din piesă, cum s-a numit piesa? Piesa de teatru s-a numit, dacă mi-aduc bine aminte, Fata primarului. Pentru că eu îl imitam pe Ion Slavici cu Fata de birou. Era, ce știu, prin clasa 9-a, 10-a, cam așa. Și mai apoi, abia prin 74-75, am debutat cu proză
după ce mă bombardasem bine de tot cu proza lui Buzura, cu Absenții, cu Fețele tăcerii și așa mai departe, deci debutasem în Tribuna lui Dere Popescu din Cluj cu Zborul lui Icar, o proză scurtă, iar la Transilvania din Sibiu a lui Mircea Tomuș cu poezie. Astea au fost debuturile mele în reviste. În volum, de-abia în 2011. De ce? Toată lumea se întreabă de ce. De ce? Pentru că m-am încăpățânat după aceea, imediat după debut, și mai ales după 82, când Gelu Ionescu a rămas la Europa Liberă, fostul meu mentor și la facultate și conducător de lucrarea de stat, criticul Gelu Ionescu, specialist în Eugen Ionescu, ionescolog. La un moment dat am auzit că a rămas la Europa Liberă și l-am auzit eu vorbind la Europa Liberă. Atunci, repede am luat toate însemnările și toate scrisorile din part trimise de el, primite de la el, și le-am îngropat în fundul grădinii, ca să nu fiu cercetat și mai știu eu, să n-am probleme. Și cât le-ați ținut acolo? Încă mai sunt acolo sau le-ați scos după? Le-am scos. După aceea, adică acesta a fost un prim semn că nu mai are rost să mai public, să mai fac parte din viața culturală, decât eventual să scriu pentru sertar. Și în 80, după aceea în 91, următoarea perioadă, deci din 80, a fost o perioadă, poți să zici, a excursiilor, expedițiilor montane și a spectacolelor cu elevii, teatru școlar, dar mai ales a expedițiilor în munți. Și de-abia în 2000, deci în 1990, când a murit domnul Cosma, fostul meu profesor și criticul literar Anton Cosma, care îmi ceruse în 91, prin iunie, a avut o întâlnire de 10 ani cu promoția mai mică decât noi cu un an, și a zis: pregătește, te rog, toate prozele, să le am, că eu voi scoate o revistă numită Caiete. Și până la Crăciun să le am dactilografiate. Știi cum era atunci, eu nu aveam mașină de scris pentru că mi-era groază să mă duc pe la poliție să recunosc caracterele. Și de aia mai bine scriam ori la școală, ori la Casa de Cultură, și mă străduiam să le copiez. Într-o zi prin noiembrie, acum mai de fapt perioada, când domnul Cosma, am aflat de la o colegă de-a mea, venind de la Socri, am aflat că domnul Cosma a trecut la cele veșnice, la 51 de ani, în 91. A doua hapșă, al doilea motiv pentru care m-am decis pentru totdeauna să scriu pentru sertar. Bun. În 2007, acum te-am reținut un pic. Nicio problemă, că avem timp să discutăm. Am scris în continuare și mă fascina romanul ăla de o pagină a lui Urmuz. Asta era fascinația mea, cum să condensez totul, cum să concentrez totul într-o pagină. Și pagina aia de fapt a fost scrisă chiar în seara Revoluției. Apare în romanul ăsta ceva, în Festinul. Și în 2007 am fost operat de ernie inghinală și aici la mână de lipom, la Sighișoara. Și eu îi spusese medicului că am atac de panică, dar după ce mi s-a făcut injecția aceea de către anestezist, m-am înspăimântat așa și a zis: ce domnule cu dumneata? Și am zis că am atac de panică. De ce nu mi-ai spus? Păi eu v-am spus că am atac de panică, dar mă rog, deja era prea târziu. În momentele alea când simțeam tot să lucra acolo și povesteam cu el, că el era fiul profesorului nostru de fizică, am făcut niște glume, așa, n-am stat nici în banca mea și la un moment dat zice: uite bisturiul, vezi, la ei la mine. Până la urmă eu tai ce vreau. Mi-aduc aminte că am privit așa la o crăpătură în tavan și am zis: Doamne, dacă o fi să scap de nenorocirea asta, că după aceea s-au apucat să mă taie la mână, să mă coasă la mână, la burtă să simțeam cum struhăi, așa cum struhăi, cum scuturi sacul cu cartofi ca să încapă și să poți lega sacul. Și am zis: dacă scap de nenorocirea asta,
jur că voi scoate toate din sertar, tot ce am și le voi da pe post. Ei, ați avut nevoie de chestia asta, de întâmplarea asta la un moment dat, să vedea un impuls. Da. A fost ca un fel de întoarcere din urmă, cum spune Iliade, în aspecte ale mitului. Am scos câteva coperte din știrile pe care le-am scris eu de-a lungul timpului pe mirceahodârnou.ro și hai să vedem un pic, să le trecem în revistă. Acest sindrom de exaltare în sud-estul Noii Europe, volumul 1, când a apărut? În 2016. Da. După aceea, în 2017, volumul 2, în 2000 și mai târziu, în 2019, parcă, volumul 3. Și fiindcă nu mai aveam volumul 1 și era și prea lung titlul, un prieten mi-a recomandat să scot romanul încă o dată cu alt titlu și am scos Didactica Nouă. Așa a apărut Didactica Nouă în 2020. Și între timp, da. Povestind vei dobândi în ce an? În 2018. Așa. Ok. Cu Hoghilagu, lansat la Hoghilag prima dată. După aceea, cartea de teatru tradusă de Rodica Mazilu, cea pe care avem în imagine, e bilingvă. Și este al doilea volum de teatru. Primul a fost în 2015. Dea teatrul sau imaginează că trăiești. Obsesia arhetipului a fost a treia mea carte, a apărut în 2012, după Avatarii Faraonului de Pică. Baletului de Pică, scuze. Deci prima a fost o carte de proză scurtă în 2011, care m-a marcat debutul meu în proză, uite că am uitat. Am acum un lapsus. Deci prima carte, cum? Trecem peste el. Prima carte de proză scurtă, după aceea a fost Avatarii Faraonului, Baletului de Pică. I-am spus avatarii, licență poetică, normal este avatarele sau avatarurile, pluralul, dar m-am dus după Eminescu cu terminologia aceasta. Ziguratul iubirii a fost prima. Proză scurtă, după mine un volum de proză foarte bine scris și acum mai iau de acolo câte ceva, pentru că fiecare proză de acolo poate să aibă capete de început de drum în scris. În scrisul meu, bineînțeles. Ok, și ajungem la Festinul pe care... La Festinul, care e a 16-a carte normal. Așa, și al patrulea roman, nu? Al patrulea roman, da. Când ați început să scrieți la această carte? Am început să scriu în urmă cu 2 ani, în 2020, un text de vreo 40 de pagini pe care l-am trimis la un concurs la Societatea Culturală Apollon, literară Apollon, unde am primit un premiu, am câștigat un premiu, premiul mi se pare premiul 2, cu acele 40 de pagini. E vorba de capitolul 3, cu domnul care se uită prin pumn, domnul care nu se uită prin pumn, așa mai departe. Cu forfota străzii și cu viața la bloc și pe timpul pandemiei. După aceea, toamna lui 2021, stați că cred că, prin 2020 am început romanul, în 2021 am câștigat un premiu la Vis de toamnă, tot la Apollo, tot în 2021 am primit premiul Marin Preda la Vis de toamnă și în vară, tot în 2021, a fost un premiu tot așa la concursul Dabija, Nicolae Dabija, la cele 2 concursuri organizate de Societatea Apollo. Și toamnă a fost premiul Marin Preda și în vara aceasta, în 2022, am câștigat premiul special al jurului. Tot cu frânturi cu aspecte din acest roman. De fapt, publicarea romanului a fost o unire, să zicem așa, o îmbinare a unora din aceste pasaje. Bineînțeles că nu numai ele sunt acolo.
Haideți să ne spuneți un pic despre colaborarea cu doamna profesoară Maria Radu. Da. Foști colegi l-a corectat la bacalaureat de-a lungul anilor. Și o profesoară după mine de nota 15, pentru că, adică nu pentru că, ci cu o profesoară care pe lângă meseria de dascăl mai are și alte aptitudini, adică valența de a scrie și de a fi foarte aproape de cei din jur, de scriitori, de prieteni, o bună prietenă. Mă pot înțelege și ne putem înțelege cu ea ca și cu frații. Deschisă la discuții. Și într-o toamnă, mi se pare înainte de 2019 sau 2020, întâlnindu-ne așa, a cumpărat un roman de la mine, mi se pare Sindromul de exaltare, volumul 3, l-am dus la Mediaș, ne-am întâlnit acolo în parcarea de la spital și am zis că ce ar fi să ne apucăm să scriem amândouă roman. Culmea comilor. Bine, n-a fost să fie în sensul că a venit pandemia și că romanul urma să numească Resetarea. Și practic nu a putut fi pus pe rol. Deși am de la ea un capitol 2 și are de la mine un capitol 2. Dar cu o floare nu se face primăvară. Și uite, așa e viața aceasta, nu poți percuta chiar când vrei. Nici eu ca pensionar și nici ea ca profesor activ. Că ce mă interesa pe mine în acest așa zis roman, care probabil va fi scris până la urmă. Eu nădăjduiesc. Păi, dacă ați început, înseamnă că până la urmă cercul trebuie să se închidă. Ar fi minunat. Era experiența ei de profesoară acum. Deci după ce am intrat eu în pensie în 2017, eu pot să zic că sunt rupt de realitate. De realitatea învățământului. Nu mai pot să pipăi învățământul așa cum îl pipăiam până în 2017. Și de aceea trebuia vocea asta, o voce a profesoarei care acum e pe rol. Și nu a unui pensionar care vorbește din amintiri. Și vreau să spun că acel așa zis roman care n-a apărut, pentru mine e ca și-a apărut, pentru mine. M-a influențat tare mult. Era ca și cum aș fi vrut să îi arăt eu, profesoare Maria Radu, ce pot să scriu și eventual ce aș putea adăuga la romanul nostru. Dar până la urmă a ieșit romanul meu. Și ăsta se dorea, că începusem până atunci. Îl începusem. Și în Festinul o să se regăsească, eu știu, locuitorii Dumbrăveniului sau, eu știu, din cercul dumneavoastră de cunoștință, de prieteni? Da, este proză de ficțiune și am mai explicat și la anumite lansări. Am vorbit despre o vizită pe care Thomas Mann a făcut-o în orașul său natal, Lübeck, și atunci a reușit Thomas Mann să pună punctul pe i în privința aceasta. Că toată lumea se întreba, așa-i că personajul cu tare este un om din oraș pe care îl cheamă așa, așa-i că cu tare personaj feminin este cu doamna cu tare, și la fiecare lumea, că asta e lumea, le găsește un corespondent în realitate. Și nu este așa. Thomas Mann se apucă și le vorbește și zice, nu, toate personajele din romanele mele, din absolut toate romanele mele, sunt eu, atât cele masculine cât și cele feminine. Va să zic că nu are cum să fie, poți să te regăsești, nicio problemă, te regăsești ca și Veta din O noapte furtunoasă a lui Caragiale, dar nu este ea. Am aici mai multe de povestit. Mi-aduc aminte de Ramon Gomez, unul din mentorii lui Marquez, Garcia Marquez, marele prozator, care spune așa, zice, în romanul tău nu are rost să numești localitatea Barranquilla, pentru că este prea legat de realitate și nu îi lasă cititorului
de suficient spațiu de visare. Hai să reținem acest citat. Nu îi lasă Da. Se suficient ancorează spațiu prea de mult visare. într-un anumit Da. punct. Așa a procedat și Rebreanu, dacă să ne gândim bine. Numai că unii nu înțeleg lucrul ăsta și astăzi se duc la mormântul lui Ion, culmea culmilor. Păi cum să fie mormântul lui Ion când nevasta și al Anei, când Ana de fapt a fost rodovica în realitate și a trăit 75 de ani. Nu s-a spânzurat și zicea, îți mânioasă pe domnișorul că m-a pus să mă spânzur în roman. Ce putem să spunem vis-a-vis de chestia asta? Plus de asta, Marchez zice acolo, Gomez, îi zice lui Marchez, care era un tânăr pozator pe atunci, zice Atena, mi-aduc aminte, vorbesc din memorie. Cartea este aceasta. Unde e cartea? Cartea este aceasta. Da. Să povestești viața, să trăiești viața ca să o povestești. Zice, Atena lui Sofocle niciodată nu a fost Atena Antigonei. Ce înseamnă aceasta? Atena lui Sofocle a fost Atena reală, Atena timpului său, pângărită de acest istut tempus. Era istut tempus, adică un timp al căderii. Când acum suntem, peste o secundă suntem alții. Și peste o altă secundă, când zice Nicheta Stănescu, mă uit în oglindă și văd chipul meu de acum o secundă. Dar au fost momente în viața comunității care v-au inspirat și le-a spus pe hârtie? Bineînțeles, întotdeauna sunt evenimente din viața comunității care te inspiră. Dar nu înseamnă că alea sunt evenimentele, că am trecut în carte. Ca și cum ai copiat totul. Așa cred unii că te-a pus să copiezi. Nu. Are Nicolae Băciuț, a lansat în revista Vatra Veche, la care colaborez, un concurs, nu-i concurs, de fapt ca un fel de interviu cu scriitorii, în care să spunem ce spun vecinii noștri, vecinii mei despre mine că scriu. Și acolo poți să zici că mi-am dat drumul, adică am lăsat, să zicem, celelalte personaje și ficțiunea și am început să vorbesc despre mine. Lucru pe care nu l-am prea făcut. Sau poate l-am făcut, dar cu rezerve. Povestind la persoana a treia, nu jenezi, nu deranjezi pe nimeni. Povestind la persoana a întâia, repede, lumea nu se uită că de fapt e personajul, este instanța narrativă din tine care povestește, a autorului. Instanța narrativă a autorului care povestește. Nu sunt eu, Suciu. Că instanța narrativă a mea. Instanța narrativă a lui Creangă este una în Amintiri din copilărie și alta în fiecare povestire sau bază de a lui. Nu? Am dat un exemplu. Hai să vorbim un pic despre coperta cărții. Cine a făcut? Cine a fost cu ideea despre? Eu am fost cu ideea și am convenit cu domnul Băciuț să punem această scenă dinner. Da. O scenă. Cina cum ar veni și aici mă interesează că toată lumea e mascată. Și ca și când ar fi ultima scenă din romanul meu, din Calucul 4, acolo unde toți se întâlnesc la casa, la cabana milionarului, ca să bucuroși că s-a cam terminat, sau pardon, în ciuda pandemiei, mi se pare era atunci Delta, era virusul, era Omicron. Da, nu Omicron, nu, era tulpina Delta. Mi-aduc aminte că fusese de congresele lui Pește la sfârșitul septembrie și din acel moment când nu se realizase niciun bolnav și niciun caz de COVID, într-o lună până la sfârșitul octombrie au fost 450 de cazuri. Cum se explică aceasta? Bine, după aceea a început să moară lumea, după 1 noiembrie și să zicem că petrecerea aceasta a fost pe la jumătatea sau la sfârșitul lui noiembrie, cam așa. Ați avut momente în care
N-ați vrut să închideți romanul? Adică să-i spuneți, să scrieți ultimele cuvinte? Am avut și era cât pe aici să nu-l scot, să nu-l dau la tipografie. Pentru că am întâmpinat tot felul de opreliști, de, să zicem așa, nu am mai avut încredere în apariția lui și asta din punct de vedere financiar, din punct de vedere al faptului că nu va fi destul de cunoscut, că nu va avea popularitate, că nu câștig popularitatea, că nu va fi popularizat. Așa ceva. Dar am văzut că ați schimbat editura, ați trecut de la Limes la Vatra Veche. Am mai fost la Vatra Veche cu un selfie pentru UE, cu cartea de proză scurtă. Un selfie pentru UE, după mine, una dintre cele mai bune cărți de proză scurtă. Și nu e o problemă, că n-am terminat cu Limes-ul, cum să nu? Nu, zice că am mai dus la Limes, dar aici am avut cu domnul Băciuț niște înțelegeri. Că și apare la un moment dat în scrisoare de întâmpinare, apare acolo Băciuț. Da. Cu care am avut noroc într-un fel că ne-a dat extemporalul la ghilimele cu ce spun vecinii despre mine că scriu. Că și ăla a contribuit. Nu am trecut acolo ce am scris, păcat că n-am trecut în scrisoarea în scrisoarea așa de n-am trecut așa ceva, măcar că ar fi trebuit, era prea lungă. Comentariul meu de acolo, din ce cred vecinii mei despre mine că scriu, era prea lungă. Ioan Marcoș a fost prima persoană din afară care a citit cartea? Da. I-am trimis-o în Word, ca să o aibă din timp și să o pipăie ca lumea. După aceea am trimis-o domnului Cârlugea, Zenovie Cârlugea de la Târgu Jiu, director al revistei Portal Maiastra, mare critic și istoric literar. Suntem prieteni, am îndrăznit, i-am trimis-o și dumnealui și am crezut că unul din ei se apucă să scrie o prefață, deși nu mă interesa decât câteva cuvinte pe care să le punem pe coperta 4, eventual. Dar uite că așa a fost, ca Marcoș, un om tare sârguiencios, un critic literar, după părerea mea desăvârșit, care scrie, când scrie, bătătorește bine traseul, drumul, nu este superficial niciodată. Ați mai colaborat cu domnia sa? Cu Marcoș, da, păi cu începuturile mele și debutul este legat de Ion Marcoș. La Tribuna, când el era acolo la Tribuna, era redactor, alături de Prelipcean. Ați preconizat o dată de lansare? Ce se va întâmpla acum cu festinul? Când am văzut că ați trimis și Gabrielei la Sighișoara, că a comentat la articolul pe care l-am postat eu, dar o lansare publică când o să fie? O să fie chiar la Mediaș. Mă ajută Gabriela Lup, o poetă întoarsă din Canada, localnică din Mediaș, și a fost la Muzeul Gazului Metan. S-a vorbit cu doamna Poucean pentru o lansare de ziua limbii române, de ziua culturii române. Pardon. Prin jurul lui 15, nu cred că va fi chiar în 15 februarie. Ianuarie. În ianuarie. Nu știu dacă în ianuarie sau în februarie. Urmează să povestim. Urmează să mai povestim. Și în alte localități, eu știu, la Târgu Mureș sau în alte zone, centre? La Sighișoara, mă gândesc că va fi lansată la Sighișoara la lecția de poezie de prin martie, că atunci va fi o lecție de poezie unde va veni și excelența sa, ambasadorul George Călin, cel de la Societatea Apollo, Cultural Apollo, și va vrea să participe la Ionuce. Mi le-a publicat și mi le-a premiat, ce să mai povestim, câteva fragmente. Și mai apoi aș vrea să fac o lansare la Târgu Lăpuș, când va fi simpozionul, festivalul IEI și al poeziei, a 3-a ediție la care voi participa, dacă bunul Dumnezeu mă ajută și ne va ajuta.
ce urmează acum? Sunt sigur că, bun, dacă lansarea o să fie la începutul lui 2023, până atunci nu stați degeaba, nu? Scrieți, ce aveți la startat? Acum, de exemplu, am terminat o cronică despre cartea lui Răzvan Lucan, Rombul, coborât de pe coloană, după ce a vizitat coloana fără sfârșit a lui Brâncuș. O carte tare bună de poezie. Va apărea comentariul meu în Vatra Veche, probabil. A trimis-o el. Acum sunt în lucru 2 cronici despre 2 cărți de ale doamnei Zoia Elena Deju, soția lui Zenobie Cârlugea, de poezie. Și bineînțeles că mă lipesc, mai puțin să închid fereastra asta să vă spun, este ceva mai vechi, și anume, ce să vă spun, domnule Hodărnău, toate prozele mele au fost de fapt teatru. Culmea culmilor. Deci eu, fiecare proză, pot să zici că, nu găsesc acum, fiecare proză a fost teatru. Și din teatru, de exemplu, hai să dăm un exemplu, ceva publicat în Didactica Nouă, s-a numit Omul care și-a vândut scheletul. Graba ăla, de fapt, era personajul principal acolo. Și acum ai piesa de teatru scrisă în 2008-2009, dar nejucându-se teatru și ajungând foarte greu la așa ceva, le-am transformat practic în proze. Am vrut să le dau drumul. N-ați încercat să luați legătura cu un regizor, cu, eu știu, teatrul de la Mureș, de la Petroșan? Am încercat, da? Acum ei sunt fascinați de piesele de teatru din străinătate. Orice străin îi grozav și mai ales dacă are suficientă maimuță reală. Eu am piese de teatru nepublicate în volum, publicate în Euforion de la Sibiu, în revista Euforion. Îi pur și simplu o matrioșcă, de exemplu, după mine, teatru scurt. M-am dus pe teatru scurt, teatru absurdului. Eu zic că am mai multe piese grozave nepublicate încă, despre care doctorandul Darie Ducan a scris în prefața lui O lume cu raeta în sus, în prefața volumului O lume cu raeta în sus. Și aceste piese nepublicate, la un moment dat, s-ar putea, dacă le adunați toate, să faceți un alt volum. Da, dacă voi avea bani de alt volum. Volumul va fi probabil de vreo 500 de pagini. Plus că-s proze. Așa, și de la ce am pornit? De la Iubirea nu-i gumă de mestecat. Așa se numea piesa de teatru de prin anii 2010, care acum a devenit proză. Am trecut-o în proză cu ani în urmă și cred că acum mai am ceva de pus acolo și cred că îi dau drumul. E păcat de ea să nu-i dau drumul. Eu zic că e palpitant. Cu niște inserții din teatrul lui Eugen Ionescu. Și în paralel, acel concurs pe care probabil și în anul viitor o să-l organizați de 8 martie, mai aveți ceva activități culturale în care sunteți anfitrion, implicat în comunitate? Este revista Despărțământului nostru, care uite că nu apare pentru că nu a apărut încă anul ăsta, pentru că nu are timp redactorul nostru de ea. Este gata de prin mai-iunie și acolo aș vrea să public să public textele celor concurenților, nu numai concurenților, câștigătorilor la acest concurs. Așa. Și la anul va fi pentru debutanți. Va fi numai pentru debutanți. Concursul. Tot așa de 8 martie, tot așa se numește, va fi la ediția a doua. Am văzut că a avut întâietate și a fost destul de palpitant interviul ăla pe care l-ați luat atunci. O emisiune, după mine, de nota 10. Foarte frumos. Putem să repetăm figura, fără niciun fel de probleme. Dacă toate au fost frumoase, mai puțin subsemnatul. Eu niciodată nu mă văd. Degeaba. Și nici nu-mi place să mă văd.
Da, și asta e. Deci ceea ce mă toacă pe mine la cap este teatru, chiar și în proza scurtă. Prozele scurte au fost teatru. Toate prozele scurte au fost teatru. Și l-am desfăcut. Bineînțeles că și ele sunt acolo salvate ca teatru, dar am făcut în așa fel încât să fac din ele proze. Și uite, așa a ieșit proza. Și apoi eseu, în domeniul eseului, scriu cronici, scriu eseuri. Și acolo aș putea să scot încă o carte. Am scos 2-3 cărți am scos de eseuri. Îi Obsesia arhetipului, îi cea despre Timotei Ciparu și Ion Brad, scoasă în 2019. Și ce am mai scos? Că am mai scos una parcă, dar nu mai știu. Da, ați avut așa o perioadă în care ați zis, ok, nu mai pun creionul pe hârtie, fac așa o pauză, vreau să mă... Da, nu? Da. Mi-a ghicit gândurile. Nu? A fost astă vară, în iulie. Chiar ieri vorbeam cu Răzvan Ducan, că a ajuns romanul și la el. A ajuns fizic, romanul fizic. Prin iulie, ce știu, cred că am presimțit ce avea să aducă toamna. Niște schimbări radicale la noi în familie, că a murit mama în 19 septembrie. Dumnezeu să o odihnească. Dumnezeu să o odihnească. Aveam senzația că nu are rost, nu numai să mai scriu, nu are rost să mă mai deschid spre nimeni. Să nu mai deschid nicio fereastră între mine și alte persoane. Să renunț la Facebook prima dată, după aceea să renunț la internet, la adresa de mail și după aceea și la telefon. Deci să nu mai scriu și să nu mai trimit nimănui nimic. Pentru că am văzut inutilitate. Totul este inutil, mă gândeam eu pe iulie. Norocul meu a fost că în 22 august a venit fratele din America, preot, ieșit la pensie, că e bolnav cu 6 operații la spate. Și mă gândeam cum vom face, că va sta probabil numai pe pat și așa. A venit să-și vadă mama. Da, a venit din America să-și vadă mama, a stat vreo 7 săptămâni, din 22 august și până în 7 octombrie, și în timpul ăsta s-au petrecut lucruri mari. Maică mea bolnavă și slăbită, nu știu ce, s-a bucurat tare mult, au plâns de bucurie amândoi. Pe 1 septembrie, prietenul nostru comun, doctorul și șeful spitalului de urgențe din Târgu Mureș, are o mașină mult mai performantă, ne-a dus la mormântul părintelui Arsen. Moment care a schimbat, poți să zici, totul. Dacă până atunci fratele meu avea cârjă, că a venit cu cârjă și a venit cu alea 6 operații la spate, vă dați seama ce stare de sănătate avea, cu medicamente pe bază de opium, cu migrene, cu nesomn, dacă stătea la masă cu noi, se ridica după 10 minute ca și cum ar vrea să plece de la masă. Și în sfârșit voi scrie despre asta, deja e aproape scris tot ca să apară în jurnalul un cititor care mai și scrie din Cadran Mureșan. Am vorbit deja cu Băciuț, a rămas paf. Deci despre asta trebuie să scrie cineva, nu numai pentru fratele meu care la un moment dat era reticent, că se gândea dacă îți mintim lumea, dacă peste 2, 3, 4 zile, o săptămână, 2, voi fi la loc bolnav, cum am fost. Bine, și acum ia medicamente, dar încearcă acolo în America unde este să încheie cu medicamentele, să nu le mai ia. Are un stimulator la spate încastrat în mușchi, sub piele acolo, pe care își încarcă, de fapt încarcă, un încărcător îl pune la priză și după aceea lipește de el, și ăla îi preia prin impulsuri anumite, o parte din dureri. Și încă îl mai folosește și urmează să meargă la doctor și să vadă ce face, pentru că opiumul ăla, de-a lungul anilor, a creat efecte secundare. Și acela a fost momentul în care ați decis din nou să puneți creionul pe hârtie. Bine. Eu tot timpul și atunci mai scriam, dar scriam fără niciun rost. Și într-un fel m-a întors în sensul că el, după ce a ajuns, primul lui semnal a fost: mulțumim lui Dumnezeu că după ce a stat și a mormântat-o pe maică mea în
22 septembrie. Zice, mulțumim lui Dumnezeu că ne-a ajuns să umblăm pe ape așa cum a umblat Petru. Și am zis și comentariul după aceea. Tot timpul Dumnezeu ne ajută să umblăm pe ape, dar nu vedem noi. Din momentul în care am fost concepuți în pântecele mamei noastre, ne ajută să umblăm pe ape. Acum, spre finalul discuției noastre, aș vrea să-mi spuneți dacă, și am pomenit-o pe Maria Radu, dacă aveți în vizor sau citiți, urmăriți, eu știu, tineri care scriu și care v-au făcut surprize plăcute prin ceea ce au pus pe hârtie. Da, și foști elevi de mei și oameni care sunt aproape de mine, cum este Raul Andrei Sabău din Germania, care au și vorbit aici la emisiunea dumneavoastră. Da, mi-aduc aminte, da. Unul era în juriu atunci, l-am pus eu în juriu. El traduce din Rilke, din Goethe și acum am trimis lui pentru următorul număr de Vatra Veche. Am trimis domnului Băciuț traducerile ale lui și poeziile lui pe care le după aceea Varganici, tot de la acel concurs, un poet tare bun din Fălticeni de Suceava. Și bineînțeles că eu, o altă fostă elevă din Germania, ea se numea Bucur, din Șaroș. Și mai sunt, cum să nu. Și după aceea, alături de, foarte aproape de sufletul meu, sunt foștii mei actori de la trupa de teatru Histrionii de la Liceul Teoretic Dumbrăveni, cu care am câștigat premii la Festivalul de Teatru Școlar, premiul întâi pentru cea mai bună regie, pentru cea mai bună interpretare a personajului din Masada de la Paris cu vedere spre moarte, selecțiuni, bineînțeles. Da, și vreau să spun că eu, dacă cumva deschid ei televizorul și se uită, aș vrea să-i salut din toată inima, pentru că au demonstrat tărie de caracter, au avut harul acesta al înțelepciunii și al răbdării și al înțelegerii supreme. Dar ziceați la un moment dat că, bun, ați intrat în pensie din 2017 și că s-au schimbat multe în învățământul până în perioada asta. S-au schimbat multe spre bine. Sunteți, eu știu, cum ați preda acum dacă ați revenit la catedră? Tot așa. Tot așa? Tot așa aș preda, cu toate că dacă mi-ar fi frică de ceva, ar fi problema aceasta a disciplinei elevilor. Acum, bine, și elevul ăla depinde cum te poți și tu. Depinde cum vii în legătură cu el. Depinde cum știi să-l tragi, să-l tragi în bandă. Depinde. Deci, eu zic că mult contează și educația de acasă, și societatea cum îl formează, dar și depinde și de profesorul, dacă va fi pentru el mentor sau dacă nu va fi mentor, nu e obligatoriu, dar cum știe să-l atragă, să-l ducă într-un fel cu zăhărelul și mai ales la ora de literatură unde ai voie să minți. Singura oră la care elevul poate să mintă, pentru că minciuna face parte e constructivă în ceea ce privește ficțiunea. Ficțiunea. Deci să mintă în ghilimele. Nu că unii ori crede că la ora de română tot minte. Bine că ați făcut precizarea. Dar sigur că da, cum? Okay. Deci poți să minți în ghilimele, în sensul că nu sunt bătute toate în cuie, poți să visezi, poți să zbori. Tot așa în ghilimele, poți să zbori. Da. Când ați fost la școală, în afară de, eu știu, literatură, ce altă materie v-a plăcut, domn profesor? Ce alte materii a predat? Nu. Ce materie v-a plăcut dumneavoastră în timpul școlii? De ce ați fost atras? În timpul școlii, mai ales după 90, am predat istoria culturii și acolo au fost și de istoria religiilor. După 90 imediat și literatură universală. Astea m-au fascinat. M-au fascinat, cu toate că am predat latină bună perioadă la liceu.
Da, în timpul școlii dumneavoastră, când ați fost elev, ce altă materie v-a plăcut? Când am fost eu elev. Da. Când am fost eu elev îmi plăcea tare mult anatomia, biologia, anatomia, în paranteză, îmi plăcea și, să zicem, astronomia. Și din cele menționate vă mai trage cu ochiul câte una acum? Vă place astronomia? Mai studiați ceva? Sau? Citesc. Tot ce apuc citesc și, bineînțeles, istoria aceasta a culturii și a religiilor. M-a fascinat foarte mult Eliade și tot ce s-a scris despre istoria culturii, în domeniul ăsta, a istoriei culturii. Ok, la final, ca să revenim la subiectul discuției noastre, la romanul Festinul, cei care văd interviul ăsta și sunt interesați să intre în posesia lui până la lansarea oficială, cum trebuie să procedeze? Să vină, să mă contacteze pe mine. Eu le trimit oricum prin poștă sau cum putem, le trimit romanul. Deocamdată toate exemplarele sunt la mine. Să mă contacteze la telefon, mă gândesc, eu o să-l scriu acolo, telefon, unde să-l scriem. Adresa de mail sau pe Messenger. Pe Facebook. Eu cred că pe Facebook e cel mai simplu. Cel mai simplu pe Messenger, da. Da, ok. Cel mai simplu, așa este. Eu vă mulțumesc, vă felicit și la cât mai multă inspirație și sănătate să aveți, domn profesor. Mulțumesc și eu mult că emisiunea aceasta mult m-a ajutat. Ok, sănătate, toate cele bune. Și toate cele bune. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Invitatul meu de astăzi, domnul profesor Nicolae Suciu, la interviurile Mediaș News. O să ne întâlnim și săptămânile viitoare. Poate vorbim și despre noua carte a doamnei Jampa, se numește Destine, eroi și victime din media și oricum am făcut un interviu cu această temă încă din 2021, când domnia sa lucra la mai multe studii referitoare la soldații care sunt îngropați în cimitirile din Mediaș. Până săptămâna viitoare nu rămâne decât să vă urez o zile cât mai bune și să ne vedem sănătoși ca de obicei marțea seara aici la interviurile Mediaș News. Nu uitați, dați like, subscribe pe conturile de Facebook, de YouTube și rămânem în contact.